Salut prieteni și bine v-am găsit într-un nou vlog. Astăzi mergem cu Patrick, prietenul meu, să ne facem uniformele pentru școală. Hai să vedem ce uniformă o să avem. Mergem la croitor. Din mașiniții! Am ajuns la croitorie! Haideți, copiii! Ia zi, cum te cheamă? Bună ziua! Hai, Patrick, bună ziua! Hai să ne îmbrăcăm. Ia. Și pe tine cum te cheamă? Eduard. Hai și cu Eduard. Și mergem la oglindă. Încet, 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 nu te grăbi. Hai să ne închidem la vestibule și să ne uităm în oglindă. Stați așa să fac loc. Știi să te închizi? Nu știu. Da, uite așa o să înveți. Vrei să-l ajut și pe... E bine. Da, e mică, dar e bună. E mică, vrei mai mare? O idee mai mare? O idee mai mare, vă aduc imediat. Ele Ia mai... să vedem. La Edine ce ziceți? La Edi mi se pare că bine. Ia să vedem, Edine. E burtica nu o să fie grande. Să știți că nu prea am. Nu intrați. Mami, sunt mici. Sunt cam mici? Vină la mami să vadă. Vino să spun și prea mare. Așa? Da, sunt cam mici la borfică. Ca lumea? Ia lasă-o să vedem cum îți stă. Lasă-o așa și uită-te puțin în oglindă și ia zi cum ți se pare. Aranjează vestuța. Mi place. Ia, uitați-vă la mine, 2, 3 și... Niciodată. Niciodată. Și Perfect. cel mai rău care... Mulțumim! Vă pupăm! Mai succes! Am terminat cu uniformele. Le avem aici în pulă. Mai avem rechizitele și ghiordanelele și suntem pregătiți pentru școală. Dacă v-au plăcut uniformele care le-am luat, dați-mi un subscribe, like. O nouă zi cu prietenul meu Patrick. Mergem să ne luăm rechizitele de școală. Haide, Patrick. Haide. Haideți. Mami, vină la penare. Nu jucării. Voi mergeți la școală. Ce jucării? Deci am clădire așa. Noi să ne luăm pe avem nevoie. Hai să vedem ce cărnare ne alegem. Asta cu știi. Mă duc să pun telefonul meu. Are 100 de lei. Păi, dacă aș avea 100 de lei, ne bat din ăla mic sau bat din ăla mare? Eu vreau să luau. Asta? Mami, trebuie să fie în 3, așa ne-a spus doamna. Vrei să ne alegem la fel? Adică asta. Vrei să ne alegem la fel? Așa-l vrei? Da, vreau și unul din ăsta. Asta. Vreau și eu. E mi un kil. E pregătit, Hai, băiat? ce vă alegeți? Noi ne alegem la fel. Vă alegeți la fel? Da. Suntem frați de cadouci. Frați de carioci. Bine. Asta merită. A, da, asta chiar îmi trebuie la școală. Serios. Avem nevoie de chestii așa? Nu cred. Bețe? Cum adică? Poate facem ceva cu bețe. Bună ziua, am venit să ne dați rechizitele pentru școală. Sigur că da. Nevoie de toate de pentru școală. Bine.
Penarul le-ai ales tu, da? Da. Noi ne-am ales la fel. Le facem la dublu sau Noi vrem la listă fel. pentru Tu ambele? vrei la fel ca meu? Vrei totul la fel? Da. Creion HB este în penar, Da, creioane da, colorate, da, da, carioci, da, da. pix cu gel verde și pix cu gel roșu, trebuie să vă dau eu. Radieră este, ascuțitoare este, Ascuțitoare cu ascuțitoare tank. este simplă, vă dau eu cu container dacă doriți. Rigă Da. și Farfec nu cred că are, nu? Da. Rigla are aici, dar Farfec nu. Deci Farfec. Alegeți-vă etichetele. Uite ăsta cu spații. Ia cu fotbal, toate. Deci care ți ales? Spațiu, da? Da, spațiu. Bun, noi o să vrem spațiu. Tu, Edi, ce o să vrei? Poate Fotbal. fotbal? Ai zis fotbal? Îmi dai o etichetă de acolo? Vă mulțumesc foarte mult pentru acordul acordat. Vă mulțumesc foarte mult pentru ajutorul acordat. O să mai vin la voi la lectură. Drag, să mai așteptăm cu drag și rechizitele. Hai, frate meu! Ce merge așa până la mașină? Da, sunt grele? Wow, ce sacoșe pline aveți! Hai! Mai poți? Am adus rechizitele pentru școală, sunt pregătit. Bună ziua, Edi! Sunt întrebată să te cunosc. Mă bucur că ți-ai adus rechizitele la școală și cred că abia aștepți prima zi de școală, așa este? O să avem o festivitate, o să îți placă foarte mult prima zi, pentru că avem o festivitate mai altfel decât în ceilalți ani, o festivitate pentru voi copilași de clase pregătitoare. Și o să avem niște personaje surpriză care vor veni și vă vor bucura, iar voi veți fi foarte încântați de ceea ce veți vedea. Și am pregătit și în clasă de surprize pentru voi. Cred că e răsător să le descoperi. Gata, am lăsat și materialele pentru să-mi cunosc noi colegi. Urați-n succes! Partea a doua va fi cu prima mea zi de școală. Vă pup, prietenii mei de pe YouTube. Pa, pa!